A documentary with 4 million views on the Serpensa YouTube channel exposed an alleged electric car graveyard in China. A chilling video has appeared showing fields of electric cars in China being thrown away. So what is going on here? These electric cars used to be the latest technology on China's roads. Conheça o maior cemitério de carros elétricos do mundo localizado na China e saiba por que eles foram abandonados. A China tem o posto número 1 quando o assunto é venda de carros elétricos. Șocant. Dacă ești pe internet de mai mult de o zi sau două și te interesează cât de puțin automobilele, cu siguranță nu te ocoli nici pe tine aceste virale. Mai ales în ultimul an le-am văzut de atât de multe ori încât m-am săturat de ele. Așa că astăzi vom spune adevărul, cu E și V mare, despre mașinile electrice abandonate de pe câmpurile din China. Și cel mai probabil ai auzit care este motivul real, dar hai să săpăm un pic mai mult pentru că am mai aflat câteva chestii. În plus, am fost recent acolo și am văzut cu ochii mei. Hai să ne uităm împreună la cum niște jumătăți de adevăr ajung să compună o nouă realitate, mai ales pe internet. Cine s-ar fi așteptat? Și dintre toate locurile, tocmai pe TikTok, de unde ne luăm noi de obicei adevărul. Hai să mergem totuși pe urma informațiilor și să săpăm un pic mai adânc dincolo de un viral copiat la nesfârșit cu acest cimitir șocant al mașinilor electrice din China. Pentru că există un sâmbură de adevăr. De unde pleacă totul? Sau de unde a plecat? Păi acum mai bine de un an și ceva, băiatul ăsta, Serpensa, este unul dintre cei mai vechi, să zicem așa, vlogger despre China pentru cei din emisfera, nu știu, care vorbește engleză. A făcut mai multe clipuri, face constant clipuri de acolo care s-au viralizat și evident care s-au viralizat, cele mai ales cu scamuri, tot felul de țepe și mai ales chestii care arată cât de putred este sistemul de acolo. Nu spun că nu este, multe din clipurile lui m-au atras și pe mine, spre exemplu ăsta cu tijele astea care le bagă în pământ și pun chestii în ele doar ca să păcălească fotografiile din satelit pentru subvenții. Mi s-a părut foarte tare, însă al cincilea, cel mai viral clip al lui este ăsta. Este un clip în care Serpensa vorbește despre aceste mașini abandonate pe un câmp cu miile, care ar trebui să demonstreze cum subvenția asta pe care chinezii au luat-o pentru mașini electrice s-a dus la niște mașini care apoi au fost abandonate pe câmp și că, de fapt, interesul pentru mașini electrice nu e chiar atât de mare pe cât se spune, nu? O fi adevărat sau nu o fi adevărat? Pentru că, uite, e la costum, omul vorbește destul de serios, se uită la cameră, s-ar putea să fie totuși, încă o dată, un pic de adevăr acolo. Multe imagini care arată chestia asta cu mașinile astea abandonate prin câmp și serios acum, când vezi mii de mașini în imaginea asta, serios acum, începi să-ți pui semne de întrebare. Oare încearcă chinezii să ne păcălească cu mașini electrice? Păi înainte să mergem mai departe, hai să spun totuși două cifre care pe mine m-au lăsat gură cască. Știi câte mașini electrice s-au vândut în China în 2023? Hai să zic eu, 9,05, puțin peste 9 milioane de mașini. Aștept acum însă să vină cifrele pe 2024 și nu o să-ți vină să crezi, estimările vorbesc de 12 milioane de mașini electrice vândute în China. 12 milioane de mașini electrice. Stai să te gândești un pic ce apucă pe ăștia, de ce vând atât de multe mașini electrice în China. O fi de la subvenții cel mai probabil. O să ajungem și la ele. Dar hai să dăm o căutare totuși. How much oil does China produce? Deci produce aproape 5 milioane de barili pe zi și consumă undeva la 12,8 milioane de barili pe zi. Așadar, asta îi duce la un deficit zilnic de vreo 7,9 milioane de barili în fiecare zi. Chinezii sunt în situația în care trebuie să importe petrol pentru a-și putea alimenta economia. Tocmai de aceea consumă atât de mult cărbune, spre exemplu, și tocmai de aceea au început să producă în masă atât de multe mașini electrice. În timp ce vestul a rămas în continuare dependent de benzină și motorină, mai ales pentru transport, chinezii au zis, trebuie să găsim o soluție, pentru că nu putem să stăm la nesfârșit la mâna arabilor, rușilor sau cine știe cine altcineva. S-au dus în Africa și în alte locuri, au exploatat tot felul de mine pentru metale rare, mai ales, evident, și litiu, însă jumătate din litiu îl iau din Australia și își fac propriile lor baterii și acum au capacitatea de a produce multe zeci de milioane
de baterii pe an, inclusiv, iată, pentru mașinile lor electrice. Bun, așadar, cam asta este situația de fapt. Asta se întâmplă în China. Nu mă crezi? Hai să-ți arăt pentru că am fost acolo. Și uite, spre exemplu, ce am văzut cu ochii mei când am ieșit pe stradă. Acesta este sunetul străzii. Sunt pe marginea unuia dintre cele mai aglomerate bulevarde din Chengdu. Și cam așa sună strada. Am oprit la valiera, sunt pe microfonul de pe cameră ca să vă dau un pic de senzație de cum se aude toată ambianța. Aud muzica de peste drum, a oamenilor care dansează acolo. Și pe lângă mine trec o mulțime de mașinuțe, autocare și tot felul de vehicule. Tocmai ce s-a oprit aici la comandă un taxi, este electric, un scooter care este electric într-o mașină care este electrică. De fiecare dată când vedeți mașini cu numere verzi, sunt electrice sau plug-in hibrid. Deci una electrică, electric, termic, termic, electric, electric, termic, electric, termic, electric, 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 termic, un BMW. Încă cât electrică nu am recunoscut-o. Cam asta este sunetul străzii. Și spre deosebire de alți ani, încă una electrică, deja e clar. Față de când am mai fost aici, diferența este și mai frapantă. Nu doar că este și mai liniște pe stradă, dar aerul este mai curat ca niciodată. În momentul ăsta, în orașele din China, aerul este mai curat decât la București. Așadar, asta am văzut eu cu ochii mei acum vreo lună și puțin în China și nu este singura chestie, da, care m-a uimit acolo. Uite câteva imagini, spre exemplu, din fotografiile pe care le-am făcut din goana autocarului. M-am dus acolo pentru altceva, dar de fiecare dată când mă duc încerc să-mi strâng poze pentru colecția personală, pentru că am mai fost acolo și în 2016 și în 2019 și am văzut evoluția asta de la combustie la electrice. Uite, spre exemplu, cum arată taxiul. Acesta este un model standard de la BYD, care este cumpărat de firmele de taximetrie de acolo. Uite, așa arată și din spate. Este foarte spațios, este un fel de MPV cu care se face taximetrie prin toate marile orașe din China. Așa, ce avem aici? BYD Han. Uite cum arată din spate. Ăsta venise la hotel acolo cât eram noi. Chiar arată foarte bine modelul ăsta. Super elegant, super spațios. Majoritatea scuterilor, apropo, majoritatea, nu cred că am auzit un scooter, o motopârță făcând gălăgie pe stradă. Așa e peste tot. Dar asta este prima imagine pe care o vezi de atunci de când ajungi la aeroport. Și, spre exemplu, numele acestei companii nici măcar nu știu să-l pronunț exact. Yuanhang. Acesta este i7, aici avem un Y6, un H8 și un H9. Nu sunt toate pur electrice, unele sunt hibrid sau plug-in hibrid. Ei nu discriminează, apropo, BYD produce în China inclusiv mașini pe combustie, nu doar electrice. Dar asta este una dintre mașinile care mi-au plăcut cel mai mult. Am văzut-o de mai multe ori pe stradă și când s-a lansat acest Li L9, acum vreo 2 ani, full electric, plecat de la vreo 75, acum vreo 50.000 prețul de plecare în China. Multă Tesla, am văzut foarte multe Model 3, dar mai ales Model Y. Ce mai avem? Asta este iarăși un BYD. Dar ce m-a uimit la asta este că avea combustie. M-am dus la el în parcare și am văzut eșapamentul. Asta este un plug-in hibrid. Mie mi se pare că au și șmecheri din ăștia care își pun numere verzi sau poate că în orașul ăsta era legal, dacă ai plug-in hibrid, să-ți pui număr verde. Spre exemplu, în București au încercat unii doar cu hibride, fără priză, să-și pună numere verzi și poliția le-a luat urmă. Ce avem aici? Uite, modelul ăsta, spre exemplu, nu-l recunosc din prima, deși îmi place să recunosc mașinile pe stradă. Un Xpeng P7, evident. Toyota, chinezii nu discriminează, dar din ce în ce mai puține mașini străine. Și dacă vi se pare cunoscută mașina asta de aici avem un MG ZS care se vinde excepțional de bine și în România. Hai să mai trec repede printre ele. Multe imagini de cum arată, spre exemplu, Li L9, BYD. Dar cam așa arată traficul din Chengdu. Mai aveți câte un BMW sau un Mercedes, un Volkswagen pe aici și pe acolo, însă companiile străine
occidentale vând din ce în ce mai puțin acolo. Ok, hai să vedem totuși de unde vine povestea asta cu mașinile abandonate din China, pentru că v-am spus că există un sâmbure de adevăr. Dacă v-am zis că se vor vinde 12 milioane de automobile în 2024, e clar că unele dintre ele, să zicem așa, vin de la companii care nu vor reuși. Competiția este atât de acerbă, însă lucrurile nu erau la fel în 2020, 2021 sau 2022. Lucrurile au accelerat foarte mult în ultimii ani, mai ales în ultimii 2-3. În 2020, imediat după pandemie și 2021, în China au dat faliment foarte multe companii de ride sharing. Spre exemplu, Uber sau Lyft sau cine știe Bolt, ce mai avem noi pe aici, ei au Didi. Didi a reușit. Dar pentru fiecare companie de acolo care reușește, sunt foarte multe care dau faliment. Spre exemplu, imaginile pe care le-ai văzut aici la Serpența, da, cu mașinile abandonate, sunt de la două companii. Avem în Hangzhou compania Microcity, o companie care a dat faliment și flota a rămas parcată lângă râul Qiantang. Asta este unul dintre exemple. Iar în Shanghai a mai apărut tot așa pe un câmp niște sute de mașini ale unei companii BJV EC3, o poveste de genul ăsta, tot pentru ride sharing și au fost retrase din cauza schimbărilor de reglementări locale. Ca să înțelegeți, chinezii sunt și ei destul de agresivi când vine vorba de business și vor să fie primii, mai ales când totul se întâmplă pe repede înainte și vor să câștige cotă de piață. Cu toate astea, hai să vă zic niște cifre legate de piața de mașini electrice de acolo. Se estimează că până în 2030 vor ajunge la aproape 800 de miliarde de dolari valoare, de la vreo 300 de miliarde în momentul ăsta. Deci e clar că piața va continua să crească și este clar că vor exista și loseri. Da? E o creștere destul de accelerată și sunt foarte multe subvenții. Uite, spre exemplu, ce am aflat cu un pic de research, statul a investit între 2009 și 2023, așadar a avut o strategie pentru asta, vreo 231 de miliarde de dolari în subvenții și foarte multe companii care produc mașini electrice în China au scutiri până prin 2027 de taxe. În plus, statul chinez a investit destul de mult în stații de încărcare și majoritatea mașinilor pentru flotele guvernamentale trebuie să fie electrice. Nu am toate informațiile astea, sunt doar câteva pe care le-am găsit. Ok? Și acum, dacă înțelegem că au avut strategia asta, trebuie să înțelegem cum au ajuns să fie atât de competitivi. Da, a ajutat și statul prin tot felul de subvenții și ajutoare, dar există și această competitivitate nativă a chinezilor. Și tocmai de aceea foarte multe companii europene încep să aibă probleme pentru că se bazau pentru profiturile lor pe vânzările din China. BMW, Mercedes, Volkswagen, Audi. Audi, spre exemplu, a lansat o marcă special pentru piața de acolo în parteneriat cu cei de la SAIC. SAIC, printre altele, produce ID.3 pentru Volkswagen, care nu se vinde prea bine în China, dar se vinde MG ZS. Ghici ce mașină s-a vândut surprinzător de bine în 2024 în România? MG. Însă, subvențiile ale statului la un moment dat se vor stinge. Întrebarea este, vor rămâne competitivi chinezii în competiția cu mărcile europene? Foarte probabil, pentru că vedem deja din 2024 Rabla Plus e aproape pe ducă și oricum nu contează decât pentru mașini mai ieftine de vreo 40-50 de mii de euro în decizia de cumpărare a unui client. Însă în foarte multe țări aceste subvenții pentru mașini electrice sunt pe cale de dispariție. Cu toate astea, mașinile astea continuă să se vândă. A existat o scădere, dar continuă să se vândă destul de puternic. Însă, hai să vedem un pic care sunt problemele noastre pe partea asta aici. De ce nu facem noi adopția mai rapid la mașini electrice? Păi pentru că nu avem planuri pe 14 ani sau mai mult, așa cum au făcut chinezii și în continuare suntem dependenți de o industrie auto pe care încercăm să o ținem în perfuzie. Uniunea Europeană ține o grămadă de companii care produc automobile în perfuzii, dar fac mașini prea sofisticate, prea complicate și prea păcătoase când vine vorba de costuri. Și atunci, de ce această încăpățânare a noastră de a ține cu dinții de benzină și motorină? Păi nu sunt încăpățânările noastre. Cel puțin nu este a mea. Sunt sigur că mulți dintre voi vă doriți o mașină electrică. Ce ne ține pe foarte mulți pe loc este evident prețul. Prețurile însă vor continua să scadă. Și știți de ce? Pentru că prețul la litiu
este în continuă scădere. Uite cam cum arată graficul prețului la litiu în ultimii, hai să zicem, vreo 7-8 ani. Vedem cum interesul pentru mașini electrice nu era cine știe unde, în pandemie aproape s-a prăbușit, după care, evident, cu subvențiile din Occident, prețul la litiu a crescut pentru că a crescut cererea de mașini și piața nu a ajuns din urmă. Dar ce să vezi? Chiar dacă încă aveam subvenții în 2023, prețul a început să scadă. În partea a doua a anului 2023, prețurile aproape s-au prăbușit și nu și-au mai revenit. Ba dimpotrivă, continuă să scadă. Suntem acum la nivelul prețurilor din 2021 sau 2019 la litiu. A spus-o și Elon Musk, găsim litiu în tot timpul. Se găsește atât de mult litiu și se exploatează atât de avansat și de robotizat încât australienii, v-am mai povestit o chestie asta, au o problemă să-și mențină forța de muncă la lucru pentru că Australia produce jumătate din litiu pe care îl folosește toată planeta. Așadar, această limitare a prețului la litiu nu mai ține pe loc industria auto. Ce o mai ține pe loc? Păi electronica și software-ul mai degrabă și apoi partea de finisaje. Majoritatea companiilor auto produc în sistem robotizat. Din ce în ce mai multe mașini sunt făcute aproape fără oameni. Tocmai de aceea Xiaomi are niște probleme cu SU7 Max, modelul acela pe care au început să aducă și în vest, cu unele probleme de asamblare pentru că roboții încă mai fac greșeli, dar avansează. Până și chinezii produc foarte multe mașini electrice cu roboți, iar prețul va continua să scadă. Nu sunt obsedat, nu sunt apostolul mașinilor electrice, pur și simplu mă uit la costurile de fabricație și la valoare. Marja de profit va fi din ce în ce mai mare pentru mașini electrice în condițiile în care la mașinile pe combustie nu are cum să crească din cauza numărului mare de piese. O mașină electrică are de 3 ori mai puține componente decât una pe benzină sau motorină. Mai mult decât atât, mașinile electrice sunt mult mai ieftine față de hibride și plug-in hibride, care sunt concurenții, mai ales în piața din România, cu mașinile electrice. Hibridele sunt practic două mașini într-una, înghesuite cu multe probleme și cu foarte mare stres, spre exemplu, pentru motorul termic atunci când merge doar la electric și invers. E cel mai rău din două lumi puse la un loc. Nu sunt fanul deloc al hibridelor decât într-un singur scenariu. Nu ai acces la o stație de încărcare. Și aici vine o adevărată problemă. Și asta cu siguranță nu poate fi ignorată. Avem o problemă cu stațiile de încărcare și chestia asta nu se va rezolva prea curând. Dar să vedem cât de mare este problema asta cu stațiile de încărcare. Că vă spuneam că chinezii au investit enorm în stații de încărcare și în momentul acesta au milioane și milioane de oameni care încarcă uneori aproape zilnic o mașină electrică pentru naveta lor. În realitate la vreo 2-3 zile. Dar hai să zicem, hai să ne uităm un pic pe PlugShare. Dacă n-ai aplicația, îți recomand să o descarci, să te uiți sau poți să te uiți pur și simplu online. Și uite cam cum arată România când vine vorba de stații de încărcare. Și acum hai să filtrăm. O să pun doar stații mai puternice de 48 de kW. Să le vedem doar pe alea de la 50 în sus. Par puține? Hai să începem să dăm zoom, pentru că aici nu le poți vedea pe toate decât dacă începi să te apropii și abia când începi să dai zoom o să începi să le vezi. Și dacă mă duc la București, evident că o să fie ușor. Pentru bucureșteni există în momentul acesta zeci și zeci de stații de peste 50 de kW, cele la care vei sta cel mult o oră ca să încarci sau multe dintre ele oricum sunt prin mall-uri sau hipermarketuri, locuri unde trebuie să ajungi evident măcar o dată pe lună, o dată pe săptămână sau mai des, cine știe, și poți să-ți încarci mașina. Asta este Bucureștiul însă, dar sunt și mai multe. Dacă încep să dau zoom, încep să le găsesc. Și nu există stații la mai mult de 10 minute de oricine în București, la fel ca la benzinării. Însă, situația nu este ideală, da? Spre exemplu, pentru cei din zona asta de aici, nu o să fie la 10 minute. La țară încă nu au apărut destule stații. Sunt foarte multe care se instalează și se vor instala de aici înainte prin PNRR și avem o grămadă de bani pentru chestia asta. Nu trebuie decât primăriile sau investitorii să folosească banii pentru a mări rețeaua de încărcare. Așadar, în 2025 prețul nu va mai fi o preliște, o să ne mai rămână unele probleme de infrastructură dincolo de orașele mari. În orașele mijlocii încep să apară, trebuie să mai mergem la țară și din ce în ce mai des în zonele de tranzit să avem stații rapide care încep să fie pe lângă autostrăzi mai mult decât suficiente. Avem și rețeaua Supercharger de la Tesla, partea de încărcare se va rezolva și asta.
Problema însă despre care foarte multă lume vorbește este, ok, dar ce facem dacă ne luăm toți mașini electrice? Cum o să le încărcăm? Păi s-ar putea să fie un pic de adevăr și aici. În realitate însă am discutat cu chestia asta cu oameni foarte deștepți în IGDLCC și mi-au spus că la fel ne puneam întrebări dacă o să avem destulă rețea pentru telefonia mobilă în anii 90 și iată că am rezolvat-o. Eu cred că vom rezolva problema și pentru mașini electrice pentru că avem niște multe miliarde de la Uniunea Europeană pentru sectorul energetic. Nu știu dacă știți chestia asta. Avem bani prin PNRR pentru rețele de transport de energie electrică care ar trebui să rezolve chestia asta. Trebuie doar folosiți cu cap, nu doar pe pile, șpăgi, știți voi, combinații. O altă problemă despre care trebuie să vorbim este cea legată de lanțul de aprovizionare. Știu că sună un pic lemnos, dar da, sunt oameni care spun că, ok, cum o să facem când avem nevoie de baterii dacă toate bateriile planetei se produc într-un singur loc? E bine, în China se produc într-adevăr peste jumătate din bateriile planetei, dar nu toate. Începem să avem fabrici de producție de baterii de mașini electrice, inclusiv în România. Nu știu dacă ați auzit de cei de la Prime. Intenționez să-i vizitez, ei produc baterii inclusiv pentru automobile electrice care se asamblează în Europa. Și nu suntem singura țară în care există astfel de investiții. Eu cred că Europa se trezește, un pic mai greu, dar o să înceapă să-și producă propriile baterii, pentru că nu e chiar atât de complicat. Multe din baterii se vor face oricum din cele care se reciclează de la mașini electrice, alea multe vechi care se strică. Nu sunt chiar așa de multe, dar cred că ați prins voi ideea la care mă refer. Așadar, dependența de materiale rare poate fi rezolvată prin reciclarea bateriilor existente, însă va mai fi o perioadă până când vom începe să reciclăm, când trebuie să ne aprovizionăm din alte părți. Tocmai de aceea e bine că avem litiu din abundență și în Statele Unite și în Australia, nu doar în China. Pentru cei care caută o să găsiți informația, dar mai sunt și alte metale rare de care avem nevoie, spre exemplu din Africa, și da, este de datoria noastră să ne facem relații economice cu astfel de țări din care să ne luăm ce ne trebuie. Și când zic de noi, mă refer inclusiv la producătorii din România, pentru că Ford produce deja o mașină electrică în România, cu siguranță și Dacia va trebui să înceapă să producă mașini electrice aici, nu doar să le importe sau să vândă doar hibride. Avem nevoie și de o Dacia full electrică produsă aici. Mi-a scăpat mie un model important. Springul, care este cea mai vândută mașină electrică din România, este adusă tot din China. E de văzut însă cum se va așeza în toată ecuația asta și Europa, pentru că văd foarte multe companii auto europene care sunt motorul economiei ei în multe țări din care vin, care au mari probleme. Și tocmai de aceea, cred că în 2025, din nou, lustruiesc globul de cristal, ce s-a întâmplat cu Honda și Nissan în Japonia, eu cred că se va întâmpla și în Europa. Volkswagen e într-o situație foarte dificilă. Grupul Stellantis are mari probleme cu multe din modelele și fabricile sale. Dacă tu și la vânzările din România, o să vezi că nu le merge extraordinar. Și nu m-aș mira să văd niște alianțe din ce în ce mai mari între mai multe mărci din Europa. Nu știu câți dintre voi știți, spre exemplu, că multe din motoarele de la Mercedes sunt produse de Renault. Sunt multe modele Mercedes dezvoltate de Renault. Sunt români de la Renault Tehnologii care lucrează în România la modele Mercedes. Ca să preîntâmpin niște comentarii, o să spun chestia asta la final. Sunt utilizator de mașină electrică de suficient de mulți ani. Am avut prima Tesla Model 3 din România, modelul european, apoi primul Model Y din România și cu siguranță următoarea mea mașină va fi tot electrică. Și nu m-a plătit nimeni ca să-mi cumpăr mașinile astea electrice, nu am primit niciun fel de reducere, ba dimpotrivă, le-am cumpărat din banii mei de fiecare dată, iar primii ani mi-au fost foarte dificili. Ca să-mi repar mașina a trebuit să mă duc în Austria de 2 ori, însă între timp am mai avut treabă la un service și s-a rezolvat la București. Situația nu este ideală, se stă la rând și acum, însă nu prea trebuie să ajung la service decât pentru intervenții de tinichigerie sau de reparații. Nu am costuri de revizie, însă nu pentru asta mi-am luat mașină electrică, pentru a economisi, să zicem, la revizii. Da, mă interesează faptul că eu merg cu energie din fotovoltaice, dar adevăratul criteriu de selecție pentru următoarea mașină ar trebui să fie în primul rând siguranța. Mașinile astea sunt mai sigure decât celelalte mașini de pe stradă, mai ales în caz de accident. Caută testele Euro NCAP și te vei convinge.
Știu că e un criteriu important de cumpărare pentru mulți dintre cei care aleg o mașină pentru familia lor. Apoi vine partea de economie. Da, aș mai insista și pe partea aia de mediu, care pe mulți nu prea interesează, dar serios acum, poluarea din marile orașe ne ia 7 ani din viață. Cât ai da ca să poți trăi mai mult? Pentru că mare parte din poluarea din marile orașe din timpul iernii vine într-adevăr din sobe centrale, iar în timpul verii vine din șantiere. Cele mai multe particule însă fine, periculoase, poluante, sunt generate și menținute în aer, în atmosferă, de automobile și autobuze. Ăsta este adevărul. Particulele fine care sunt ridicate în aer nu apucă să se așeze, sunt menținute în permanență în mișcare și ajungem să le inhalăm. Practic ne gazăm singuri în interiorul marilor orașe. La nivel global, mașina electrică nu va salva planeta, dar cu siguranță ne poate salva pe noi de particulele fine, vă spuneam, din diesel. Mai sunt destule probleme cu mașinile electrice, mai avem și la ele particule de la frâne, mai puține, ceva mai multe de la învelope, dar una peste alta. Eu am fost în China și am văzut cu ochii mei. Orașele alea unde s-au introdus transportul public și de persoane full electric au făcut să dispară smogul și aerul acela care avea culoare de muștar. Care este părerea ta? Vino mai jos la comentarii. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Și dacă ai rămas până la final, am un pont pentru tine. Pe Gadget Boutique sunt cele mai bune încărcătoare, cabluri și tot felul de gadgeturi de care s-ar putea să ai nevoie. Le poți găsi și sub acest video. Dacă apeși, te duci direct pe site și poți să cumperi în siguranță cu tehnologie de ultimă oră. Cam atât însă pentru astăzi, dar până data viitoare să vă fie numai bine.